Vă puteți imagina o bătălie epică între oștile voievozilor Vlad Țepeș și Ștefan cel Mare și sultanul Mehmed Cuceritorul? Acesta nu este un scenariu de film. În vara anului 1476 era posibil ca Vlad să vină în ajutorul lui Ștefan împotriva oștilor otomane invadatoare în Moldova. Vă salut! Sunt Adrian Gheorghe și în numele măriei sale Vlad vă poruncesc să abuzați butonul like de mai jos și să le trageți sadic în țeapă pe cele de abonare și de notificare. Și dacă v-au mai rămas puteri, să ne înecați cu super thanks-uri de la butonul de mai jos. Iar dacă nu doriți să îmbogățiți YouTube-ul, direct prin PayPal. Altfel să nu fie. Să privim mai întâi situația militară a lui Ștefan cel Mare. Mulți dintre cei mai buni soldați moldoveni căzuseră pe 26 iulie 1476 la Valea Albă sau Războieni, unde încercaseră să se opună armatei otomane, superioară numeric și condusă de însuși sultanul Mehmed Cuceritorul. Ștefan pierduse bătălia, dar nu și războiul. Nici o cetate moldoveană nu s-a predat și nici el nu a fost înlocuit cu vreo marionetă otomană. Armata sultanului, care suferise însemnate pierderi, avea probleme serioase să se aprovizioneze din țară și la scurtă vreme a fost lovită de molibi. Între timp, retras în nordul Moldovei, Ștefan aduna de zor o nouă armată. Situația otomanilor se deteriora așadar și strategic. Constatând că această campanie nu mai aduce nimic bun, pe la mijlocul lui August, Mehmed a început retragerea spre Brăila. Drumul de retragere a acoperit de voievodul muntean Basarab Laiota. Cât de mult sperau contemporanii ca Țepeș să-l prindă pe sultan în timpul acestei retrageri, puteți citi aici. Un informant catolic scria papei Sixtus al IV-lea că Țepeș ar fi ars vadurile și embarcațiunile pe care otomanii voiau să treacă Dunărea. Știrea era falsă, din păcate pentru creștini. Care era situația lui Vlad Țepeș, recent reabilitat politic? Vlad ajunsese la Brașov cu o armată de valahi privegi. Avea misiunea să apere Transilvania de otomani în caz că, după supunerea Moldovei, le venea ideea cumva să treacă Carpații. De ce totuși nu sărise Vlad în ajutorul lui Ștefan? Obstacolul principal fusese regele Ungari. Strategia lui Matia Corvin era să nu riște nimic, evitând orice confruntare directă cu sultanul. Din acest motiv, Vlad primise ordin strict să ia poziție defensivă la Brașov și să nu intervină Moldova, oricât de disperată devenea situația lui Ștefan. Între timp, curtea maghiară spemuia cu propaganda cea de toate zilele rețele europene de comunicare, prezentându-l pe Matia drept zidul lumii creștine. Ce ar fi putut face Vlad și Ștefan într-o circumstanță politică mai favorabilă? Țepeș ar fi trecut munții ca să-l intercepteze pe Mehmed în sudul Moldovei, unde făcea jocțiune cu Ștefan, care îl gonea pe sultan. Otomanii ar fi fost atacați din două direcții. Din sud de valahii lui Vlad și din nord de moldovenii lui Ștefan. Acest scenariu aduce aminte de derularea bătăliei de pe Câmpul Pâinii în Transilvania, 3 ani mai târziu. Credeți că sultanul cu armata lui slăbită mai putea rezista? Noi considerăm că cei doi voievozi ar fi avut șanse reale, însă operațiunile militare trebuiau dublate de diplomație. Cu Basarab Laiota în flanc, Țepeș își asuma un risc atacându-i pe otomani. Cum Laiota trebuia scos din luptă, lui Matia Corvin îi revenea sarcina de a-l convinge prin orice mijloace să-i trădeze pe otomani. Faptul că Matia era însă la Buda, departe de teatrul de război unde își pregătea nunta, și nu în Transilvania, arată care erau prioritățile și, desigur, încrederea în sofisticata sa propagandă, capabilă să schimbe percepțiile realităților politice și militare în ochii contemporanilor. Deși îl ajutase înainte pe Ștefan cu mii de oșteni, Matia Corvin l-a forțat pe Vlad Țepeș să rămână spectator peste 2 luni, permițându-i armatei otomane, foarte slăbită și decimată de boli și foamete, să scape din teribilul fiasco în Moldova. Această politică minimalistă de zero risc a adus zero rezultate. Putem observa aici un mecanism important al istoriei. Actorii politici aleg de obicei calea cea mai simplă, mai ieftină și mai sigură, camuflând această realitate cu diverse narative politice. Aceasta a fost și logica strategiei care, într-un final, a condus la moartea lui Țepeș. Până la revedere, măria sa își roagă fidelii oșteni să-i dea un like și un super thanks. Nu legi mai cere să-i mai pupe și mâna, însă le transmite prin mine un minut să logofăt și Dumnezeu să o veselească. La revedere!